Bine, și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Single Player. Să nu mă întrebați ce caut cu acest obsidian în mână. Să facem enchanting table-ul. Acest obsidian l-am făcut din lavă și din apă în acea peșteră unde am găsit diamantele. Așa. Dar de aștept. Asta. Sper să meargă. Asta. Diamond. Ia uite! Și unde să-l pun asta, nu știu. Mamă, am o idee, dar cred că aici trebuie cum am gândit. Cred că o să revin când o să am de-alea rafturi cu cărți. Așa, am revenit. Am făcut rost de 20 și unde să pun? Hai să nu vom. Nu mai mamă. Nu, nici aici nu e bine. Am întâlnit acum la mine. What? Ok, aici enchantul. Aici cred că o să mărim asta. Așa. Nu mă sper pe mine, dar n-am cum să plec de aici. Știu că o să dureze prea mult acest videoclip, dar să-l merită măcar. Că am făcut enchant-ul. Yes. De când am așteptat, nu știți. Silk touch. Așa. O să stim până fac level 30. Așa. Mi-am făcut asta cu Silk touch. Pe arca am uitat să pun. Ai, fuck it. O să-mi pice ceva bun arc. Break power. Nu știu, mi-a gândit am ales power pentru că mereu la
mi-e mereu un pic power la Survival Games of Camera, că am început și eu să mă joc. Și e foarte bună. Așa zic eu. Părerea voastră nu o știu. Așa. La să mai așteptăm. Da, enchant pe acolo, bă. Ia uitați cum mă duc la enchant. Trebuie să mai amenajez eu ceva pe aici. Am lag, fac. Așa am revenit. Bă, dă-mă sabia înapoi. Fuck it, level 13. Da, stai. Dar cred că e bine acum am pus, nu? Băi, și am breaking e bun. Dar mai mult vreau knockback. Sau... Nu, mă duc să iau ăla și îmi pun ăla, breaking sau ce era acolo. Nu mă interesează. Dacă îmi trebuie 3 la pedaluri, mă omor. Marca nu mă omor, că na. Vorba bine. Am și sabia enchantată. Da, uite ce știu, dar vreau să-mi pun și armura. Că așa, na. Dar pe chestplate. Sau na. Încerc. Nu mă interesează. Vreau să-mi pun și pe armura. Trebuie să-mi dau jos. Da, dar nu vreau să mă dezbrac. Breaking. O să pe asta. Thorns, motherfucker. Thorn. Da, știi tu? Eu îmi pun pe chestplate. Nu mă interesează. Pe chestplate nu. Dar vreau Thorns. Lasă. O să pice și ceva mai bun. Protection 1 sau 2, nu știu ce. Nu cred că mai rămâne și de alt. Opa, da! Gata, mă, sunt full enchant. Like a boss. Da, am uitat. Ce-am pe astea? Protection 1. Păi e bine că decât am protection, am de toate. O să mergem pe asta, pe cască. Breaking, protection. E bine. Așa. Am vrut să văd cum trage ăsta. Cred că nu trage, am power 1. Nu o să văd cum trage. Poate trage mai repede. Ok, cred că aici o să încheiem și acest episod. Asta am vrut să vă spun, că asta am vrut să vă arăt când fac enchant-ul. Deci, hai, pa, lume, eu v-am salutat, am fost Ali și o zi bună!